El care mănâncă copanele, normal că nu face figuri. Nu-i vorba de asta, e vorba că ar trebui să fim mai recunoscători față de Dumnezeu pentru tot ce ne oferă și să nu mai facem atâtea figuri din orice, știi ce zic? Din vidul ăla nu-i vorba că de coponele și așa, e vorba de mâncare și de figuri de astea în general. Și uite că tot vorbeai de coponele, bă, poate nici alea nu le mănâncă, nici coponele, pentru că ei au figuri, ei vor să mănânce, lor le place cea mai scumpă friptură de la restaurant sau să mănânce la McDonald's, la KFC. Ei sunt șmecheri, știi, ei nu mănâncă așa orice, știi ce zic, ei au banii, sunt șmecheri, sunt interesanți, știi ce zic? Bă, eu nu am prea multe, nada, cât am, na, și ce mi oferă Dumnezeu, eu sunt fericit, eu sunt mulțumit, nu trebuie să facem nazuri, figuri. Într-adevăr că poate nu-mi plac cu mâncăruri și de multe ori poate nu mănânc tot. Na, pentru că nu-mi plac anumite mâncăruri, e altceva, dar niciodată. Când eram mic mai făceam figuri așa, dar acum în general mănânc cam orice mi se dă, nu fac figuri, chiar că poate de multe ori poate nu mănânc tot, bă, măcar mănânc acolo jumate, nu stau să fac figuri cum fac alții. Hai, vă salut și nu faceți figuri și mulțumiți lui Dumnezeu pentru tot ce vă oferă, pentru că alții poate nu au ce voi aveți și voi care aveți faceți figuri, iurea. Hai, vă salut!